Dimineața când mă scol, mai întâi pe ochi mă spăl. Numele meu este George Pascaru, sunt fondatorul taberelor militare. Numele meu este Dorin și sunt instructor voluntar în cadrul taberei militare. Numele meu este Gelu și sunt voluntar în cadrul taberei militare. Numele meu este Răzvan, sunt voluntar în tabăra militară. Taberele noastre au ca scop principal educația non-formală a copiilor. Învățăm copiii cum să se descurce în natură, prin jocuri și interacțiuni, atât cu instructorii ce avem noi în tabără, cât și cu natura. Prin activități educative îi învățăm pe copii ce înseamnă onoarea, munca în echipă și atașamentul față de țară. Cred cu tărie că România are nevoie de o generație care să crească cu repere și cu dragoste față de neam și patrie. Activitățile pe care noi le parcurgem sunt benefice atât în viața de zi cu zi, cât și în viitorul pe care ei o să aibă în cadrul acestei tabere sau în cadrul vieții. Cum se nordează harta? Se pune busola, puneți 36 sau 0 și începeți să rotiți de hartă până când acul magnetic o să ajungă pe 0. Natura este cel mai bun profesor, iar prin ea descoperim limitele, dar și potențialul fiecăruia. Ce presupune supraviețuirea sau la ce ne referim când vorbim despre supraviețuire? Alcătuirea unui adăpost, aprinderea unui foc, procurarea hrănii și a apei. Cum a fost la noi în tabără? A fost extraordinar, am învățat lucruri pe care normal nu le-am învățat nici la școală, nici în alte tabere.